adevărată bătălie pentru performanță în vederea aderării României la Uniunea Europeană. În cazul subunităților pe care le comandați, performanța se exprimă în nivelul de instruire a efectivelor, în capacitatea subordonaților de a-și cunoaște și îndeplini întocmai atribuțiile, în îndeplinirea lor de a utiliza eficient echipamentele din dotare. Însăși competența dumneavoastră va fi apreciată în funcție de modul în care subordonații aplică standardele de calitate europene. În acest context, vă revine dificilul rol de a forma la niște militari în termeni deprindere la un nivel care se cere profesioniștilor. Vă cer să priviți această sarcină nu numai ca pe o provocare profesională, ci și ca pe o avantpremieră la activitatea dumneavoastră din anii viitori, cât veți comanda exclusiv profesioniști. Prin tot ceea ce întreprindeți, căutați să fiți mai mult decât comandanți. Fiți profesioniști model și cetățeni model, astfel încât exemplul dumneavoastră să le fie util și după încheierea stagiului militar, în familie, la locul de muncă și în comunitatea locală. Onorată asistență, doamnelor și domnilor, depunerea jurământului militar de către un nou contingent de tineri este un prilej de bucurie și de mândrie pentru toți cei care participăm la ceremonialul de astăzi. Acești ostași ai Ministerului Administrației și Internelor sunt copiii, frații, prietenii și concetățenii noștri, iar sărbătoarea lor este sărbătoarea noastră. De aceea, bravo ostași! În numele conducerii Ministerului Administrației și Internelor, vă felicit cu prilejul depunerii jurământului militar. Domnule colonel, vă rog să ne permiteți trecerea la defilare. Centru la umărul stâng. Armi! Pentru încolare. Ton la cântec. Patrioți ascultați, un cântec de luptă bătrân ca unirea voi compatrioți ascultați.
Marș! Centru la picior! Arm! Centru pentru onor înainte! Prezentați! Arm! La revedere, ostași! Să trăiți! Centru pe onor la
Centru! Brânz! La drapel pentru onor înainte prezentați. Arm! Centru la picior! Arm! Centru pe loc, prevauz! Comandanții de companie luați comanda, comandați sub unitățile pentru depunerea armamentului. Vă mulțumim, stimați mei, să putem da drumul și noi la oameni să vă întâlniți cu ei. Vă mulțumim și vă rugăm să ieșiți spre poartă. Începând cu grupa 1 de la plutonul 1 pe sectorul companiei, pas alergător. Marș! Bine.